Deci, vom începe, da, pentru că am așteptat câteva minuțele bune pentru a lăsa posibilitatea tuturor celor care doresc să intre. Încă o dată, bună seara tuturor și vă mulțumesc că ați dat curs invitației mele de a participa la acest webinar gratuit în care în mare parte să ne reamintim ce înseamnă cele trei aparate, da, pe care Grigori Grabovoi le-a inventat și care sunt la dispoziția noastră a tuturor. Și, desigur, să încercăm să și lucrăm puțin. Eu intenționez să fac chiar mai multe cursuri de acest fel, mai multe webinarii, să includem de altfel și testările gratuite pentru cei care încă nu au avut această posibilitate și voi vorbi imediat și vă voi povesti un pic despre ce este vorba. Înainte de toate, pentru ca eu să știu de unde să încep în această seară cu descrierea mea, aș vrea să știu dacă este cineva care nu a auzit, nu a lucrat, nu cunoaște absolut nimic despre aceste aparate în această seară. Vă rog să-mi puneți în chat sau să luați microfonul. Toată lumea cunoaște câte ceva despre aparate? A auzit? Ok. Bun. Voi încerca cumva foarte pe scurt să... Bună seara! Bună seara! Îmi cer scuze, cu greu am reușit să deschid microfonul, că sunt conectată de pe telefon. Eu fac parte din categoria persoanelor care nu au auzit sau poate sunt singură aici pe grup. Deci nu știu, nu am nicio informație despre aceste aparate. Ok, bun. Mulțumesc! Dar de Grigori Grabovoi ați auzit? Nu, abia ce am citit mesajele de pe grupul de Facebook și urma să mă documentez. Nu, chiar nu. De pe ce grup de Facebook, vă rog? Nu, de pe grupul de Facebook de pe care m-am conectat pe acest link. Ok. Bun, probabil că eu am trimis pe mai multe grupuri, este foarte adevărat. Ok. Deci, foarte pe scurt, pentru că dacă nu mi-ar ajunge, cred că nici 2 zile ca să pot să vă spun tot ce se poate spune despre Grigori Grabovoi, despre despre informațiile din învățăturile sale și despre aparate, desigur, da? Deci, în primul rând, Grigori Grabovoi este un om de știință și clarvăzător rus, este contemporan cu noi, este născut în 63, da, este cât se poate de activ încă, da, și probabil că pentru eternitate, pentru că el ne readuce în conștiință un lucru esențial pe care, din păcate, oamenii, pe măsură ce s-au îndepărtat de tot ce înseamnă învățătura divină, de tot ceea ce le-a fost dat ca și informație în momentul creației, da? Au uitat că am fost creați după chipul și asemănarea Creatorului nostru pentru a crea alături de El, pentru a crea și recrea realitatea în general, da? Și pentru a ajunge să normalizăm absolut orice informație care nu este una armonioasă. Grigori Grabovoi este doctor în științe, în matematică, în biologie, în fizică, recunoscut internațional și trebuie să vă spun de pe acum, pentru că mai ales cei care nu cunosc, da, vor merge și vor căuta pe internet, ca orice om care
a lucrat pentru binele umanității și care și-a dedicat viața salvării omenirii, pentru că scopul lui declarat de viață este acela de a salva omenirea de la o eventuală catastrofă globală. Deci spuneam că orice personalitate care și-a dedicat viața omenirii și salvării omenirii a fost supus și el, din păcate, oprobiului public, s-au încercat pe toate căile, da, să fie dezarmat, să-i se pună pumnul în gură, să îl facă cumva, pur și simplu, să tacă, să nu trezească masele, pentru că nu e așa, cunoaștem cu toții, suntem mult mai bine dacă rămânem supuși și netreziți. Informațiile pe care vi le voi da în această seară pentru cei care acum sunt în contact pentru prima dată cu aceste informații, v-am spus, încerc foarte pe scurt să dau informația. Deci aceste informații poate că sunt cumva contrare a ceea ce dumneavoastră ați auzit, ați experimentat, ați învățat până în acest moment. Rugămintea mea, înainte de a respinge orice fel de informație, este de a vă lăsa deschiși informației, de a merge către ideea și dacă este adevărat. Dacă eu nu cunosc, asta nu înseamnă că nu există, pentru că sunt foarte multe persoane care în momentul în care încep să le vorbești, spun eu n-am auzit niciodată, deci nu există. Există foarte multe lucruri și foarte multă informație în această creație de care noi nu suntem neapărat conștienți, dar pentru asta nu înseamnă că ea nu există. Deci spuneam, Grigori Grabovoi a preluat cumva, dacă vreți, mesajul pe care Iisus l-a adus omenirii în momentul în care s-a încarnat pe pământ, și anume acela că suntem fii ai lui Dumnezeu, suntem creați pentru a putea într-adevăr crea alături de El, că avem putere nemărginită, deoarece El, Creatorul, ne-a dat-o, atenție, nu ca să-i luăm locul, ci ca să fim alături de El, co-creatori, că ni s-a dat viața eternă în corpul fizic pentru a putea cu adevărat să ne ducem la îndeplinire scopul cu care am fost creați, și anume acela, așa cum vă spuneam, de a crea și de a recrea realitatea. Acum, foarte important, și cei care probabil, dacă sunteți pe acest live, nu sunteți străini de tot ce înseamnă zona de spiritualitate, de tot ce înseamnă fizica cuantică, da? De tot ce înseamnă această zonă în care înțelegem cu toții că realitatea noastră, această realitate materială pe care cu toții o vedem, o percepem, nu este chiar atât de materială. Adică, cu alte cuvinte, ca să înțelegem mai pe scurt, această realitate a noastră este creată și recreată de către Creator, Dumnezeu, Univers, eu știu fiecare cum dorește să-i spună, inteligență superioară, dar sunt foarte mulți care se tem să pronunțe acest cuvânt Dumnezeu. Este important să înțelegem că există o inteligență superioară, un creator care a creat absolut totul și s-a autocreat. Deci acest creator a creat realitatea și ne-a creat pe noi pentru a crea alături de El. Oare de ce o fi creat El pe lângă El, dar nu că n-ar fi fost în stare, ci pentru că Creatorul însuși, ca și întreaga sa creație, este într-un proces de dezvoltare eternă. De ce? Pentru că în momentul în care, și asta este un lucru extraordinar de important și este un lucru esențial pentru a înțelege viața eternă și dezvoltarea eternă, și acest aspect este acela că pe parcursul vieții fiecare persoană și personalitate
evoluează. Pentru că în momentul în care nu mai există evoluție, nu mai există viață. Viața înseamnă evoluție, armonie, da? Dezvoltare eternă. Ei bine, înțelegem cu toții că însuși Creatorul nostru evoluează, pentru că altfel nu are cum să existe etern nimic. Și modalitatea prin care a ales să evolueze este aceea de a evolua alături de întreaga sa creație, de a evolua prin creația sa. Acesta este, iată, unul dintre aspectele pentru care, da, dintre motivele pentru care omul a fost creat. Pentru a crea, a evolua alături de Creatorul nostru și a menține o creație care să fie mereu în armonie. Asta este ideea originară, aceea de a crea, da, de a menține o creație care să fie mereu în armonie. Asta înseamnă, da, să nu experimentăm emoții negative, să nu experimentăm boală, moarte, violență, tot ce înseamnă partea de negativitate. Bun, o să vă întrebați, acum vorbești un pic pe lângă. Păi și tot ce se întâmplă în jurul nostru? E bine, tot ce se întâmplă în jurul nostru, din punctul de vedere al Creatorului, înseamnă un proces de evoluție. De ce, o să vă întrebați, poate? E bine, pentru că omul, în acest proces al evoluției sale, la un moment dat, a decis să se îndepărteze de acea informație pură, de lumina pură cu care a fost înzestrat în momentul creației. Și ca atare, îndepărtându-se de lumină, ajungem desigur în zona de, putem să-i spunem, umbră. Adică zona în care vibrația, da, în care lumina este mult mai puțin prezentă, da? Și atunci a început să experimenteze emoții, da, care nu mai erau de aceeași vibrație. În momentul în care a început să experimenteze acest lucru, a început să și creeze o creație, da, o realitate care nu mai este așa de armonioasă pe cât a fost ea, da, lăsată să fie, da? Nu mai este creația de la origine așa cum a lăsat-o Dumnezeu. Acum, pentru cei care sunt la început, da, care nu au mai luat contact cu aceste învățături, voi spune foarte, foarte pe scurt câteva cuvinte despre procesul de creație, așa cum ne învață Grigori Grabovoi. Grigori Grabovoi ne spune că fiecare dintre noi, și toată lumea este de acord cu acest aspect, nu este reprezentat doar de corpul fizic. Corpul fizic este manifestarea personalității umane în acest plan 3D, în acest plan fizic. Celelalte componente ale personalității umane, așa o numește Grabovoi, personalitate, sunt sufletul care este cel care a fost creat pentru prima dată, da? Primul care a fost creat de către Creatorul nostru și care conține absolut toată informația pe care o conține sufletul lui Dumnezeu. O să vă întrebați cum adică sufletul lui Dumnezeu. Ei bine, toate componentele personalității umane sunt copia perfectă a componentelor personalității divine. Copia perfectă sau aș putea spune mai exact, aproape perfectă. Deci spuneam că omul are un suflet, deci are și Dumnezeu un suflet. Acest suflet conține toată informația din această creație. Și pentru că sufletul este o parte componentă care se constituie în baza creației, oare de ce? De ce? Pentru că sufletul este cel care creează informația. Iar informația este, dacă vreți, noțiunea de bază
a acestei creații. Toată lumea a auzit de energie. Ei bine, informația este cea care este la baza energiei. Informația concentrată, da, sau condensată ne dă energia. Deci spuneam, informația este creată de către suflete, de către sufletul uman și de către sufletul divin. O să întrebați care informație? Absolut orice informație. Deci, sufletele ce fac? Creează informația. Cum? Prin impulsuri. Impulsurile sufletelor creează informația. Informație care se adună toată într-un câmp informațional fundamental, așa îi spunem noi, da, în aceste învățături, câmp informațional fundamental, acolo unde se găsește absolut toată informația din această creație. Acolo unde este punctul zero al creării oricărui eveniment, oricărui obiect, oricărui corp, da? A oricărui obiect informațional, adică a tot ceea ce se găsește în această creație. Bun, dar această informație este, dacă vreți, eu le mai spun celor cu care iau contact și care sunt acum la început, ca o comparație, imaginați-vă cum arată ecranul televizorului în momentul în care nu are semnal. Cam așa arată, dacă vreți, acel câmp informațional fundamental. Pentru a putea să ajungem de la informație până la materie, există un proces. Ei bine, în acest proces iau parte și alte componente ale personalității divine și umane. Următoarea componentă de care ne vorbește Grigori Grabovoi este spiritul. Spiritul, dacă vreți, este o materie, îi spunem materie cu ghilimele de rigoare, dar ca să o putem defini cât de cât, dar este o materie sau o altă fațetă a sufletului. De ce? Pentru că spiritul este cel care acționează. Dacă vreți, putem să-i spunem că reprezintă acțiunea sufletului în creație sau partea componentă a personalității noastre care participă activ în procesul de creație. Adică, mai pe românește, ce face spiritul, preia informația creată prin impulsurile sufletului, o preia, spuneam, și o duce, da, începe procesul de creare a oricărei situații, eveniment, realități până la urmă a oricărui obiect informațional sau a oricărui corp. În acest proces de creație, desigur, nu poate să fie vorba doar despre om. Nu avem cum. Fără Dumnezeu nu se poate creație. Deci, spiritul divin și spiritul uman preiau informația. Să spunem, dăm un exemplu, informația corpului uman. Preiau această informație care există deja în câmpul informațional fundamental și ce vor face? Se vor întrepătrunde, se vor împleti, dacă vreți așa să folosim un termen mai plastic, și vor forma câmpul informațional sau corpul fizic informațional. Da? Deci corpul subtil, ca să folosim un termen din alte zone ale spiritualității, dar ca să puteți noastră să faceți un pic o legătură între cele două. Bun, deci avem acel corp fizic subtil, da? Sau informația corpului fizic. Dar este doar informație. Cum facem să ajungem să avem corpul fizic, material? Pentru a crea materia, Dumnezeu și sufletul uman au creat o a treia componentă a personalității umane și divine, care se numește conștiință. Conștiința este cea care este cumva interfața dintre suflet și planul material. Sau dacă vreți, este zona de frontieră dintre subtil
și material. Cum mai exact? Ei bine, conștiința, Grigori Grabovoi ne învață că este ca un sistem optic. Ea acționează ca un sistem optic, ca un sistem de lentile optice. Și pentru asta ne invită să ne imaginăm că în jurul corpului fizic încă necreat, da? În jurul, să spunem, da? Pentru că urmează procesul de creare a corpului fizic și după aceea rămâne conștiința acolo, dar în acest moment în care descriem cum s-a creat, cum se materializează corpul fizic, să spunem că ne imaginăm corpul, informația corpului fizic, ce este plasată într-o sferă, cu raza de 5 metri. O sferă, desigur, corpul fizic, da, sau informația corpului fizic este în mijlocul acelei sfere. Ei bine, imaginați-vă că acea sferă arată, dacă vreți, pe suprafața ei, da, arată ca o... nu știu exact cum să o descriu, eu n-am fost foarte mulți prin discoteci, ca să nu spun că n-am fost deloc. Când mergem în discotecă, da, există acele sfere luminoase, da, acele sfere care sunt acoperite cu oglinzi, da, și pe suprafața cărora, atunci când ajunge lumina, da, se învârte și mărește cumva lumina, da. Ei bine, cam așa ar fi bine să vă imaginați această sferă care reprezintă conștiința umană, sferă care, spuneam, da, pe suprafața ei nu are oglinzi, ci are ca niște lentile. Ei bine, vorbeam înainte despre informația corpului fizic, ce a fost creată deja prin împletirea spiritului uman cu spiritul divin. În momentul în care intră în contact, da, pentru că conștiința, am spus că este zona de frontieră dintre subtil și material. În momentul în care intră în contact, deci, cu conștiința, acel sistem de lentile va începe să condenseze informația. O condensează odată, ea, tehnic nu apare acest lucru neapărat în învățăturile lui Grabovoi, dar eu o voi explic în felul acesta pentru ca toată lumea să înțeleagă. Deci condensează odată informația, se formează energia, da? Și toată lumea a auzit despre energia corpului. O mai condensează încă o dată și se formează materia. Iată deci, în acest fel înțelegem cum s-a format corpul uman după explicațiile date de Grigori Grabovoi, da? Și înțelegem de asemenea că fiecare celulă, fiecare moleculă, fiecare atom, fiecare quark din corpul omenesc este de fapt informație condensată. Informația condensată formează lumina, iar lumina condensată formează materia vieții eterne, după cum ne învață Grabovoi. Ei bine, spuneam că această lumină condensată, această informație care s-a condensat, conține spirit uman și divin. Informația a fost creată de către sufletul uman și divin. Deci, iată, conține informație care este la normă, așa îi spune Grabovoi, adică este o informație perfectă, conține spirit uman și divin și trece prin conștiință, care la fel este o parte a personalității noastre care este eternă. Înțelegem de aici, deci, trăgând această concluzie și văzând toate informațiile de până acum, că fiecare celulă a corpului nostru uman a fost creată, a fost proiectată pentru a trăi viața eternă. Nu are cum să moară spiritul, nu are cum să moară informația divină. Și atunci, cum am ajuns să experimentăm moartea? Cum am ajuns să experimentăm bolile? Cum am ajuns să experimentăm durerea, suferința de toate tipurile? Ei bine, pentru că pe măsură ce spuneam, ne-am îndepărtat de acea lumină divină din care am fost creați, de unde am fost creați, pentru că omul
a primit în momentul creației cel mai important cadou, dar cea mai importantă caracteristică. Și aceea este liberul arbitru. Deci a putut, în procesul evoluției sale, să se îndepărteze de lumină. De ce? Pentru că așa a considerat, așa a decis la un moment dat. Dumnezeu, o să ziceți bine, și Dumnezeu ce a făcut? Dumnezeu i-a acordat liberul arbitru și fiecare acțiune pe care o face omul este considerată de Dumnezeu o cale de evoluție. Chiar dacă omul a ales să evolueze prin durere, prin frică, prin moarte. Nu vom intra aici în alte discuții pentru că sunt foarte lungi, da, și elaborate în ceea ce privește, da, ciclurile reîncarnării și acelea nu le vom lua în seamă pentru că ideea de bază pe care o avem este că noi am fost creați să trăim viața eternă. Iar ceea ce face Grigori Grabovoi prin învățăturile sale este să ne reamintească, să ne readucă în conștiință, da? Să ne facă din nou conștienți de toată această informație. Informație pe care cu toții o deținem. Bun, acest proces al creației pe care eu l-am descris până în acest moment se întâmplă la fiecare 10 la puterea minus 17 secunde. Deci am putea să spunem, vă imaginați cât de rapid este acest proces al creării și recreării realității. Fiecare realitate, fiecare informație sau corp informațional sau obiect informațional, am spus corp pentru că multora nu le place acest termen de obiect informațional când ne adresăm, când ne referim la persoane. Ei bine, toate sunt obiecte informaționale. Deci fiecare corp este creat și recreat la fiecare 10 la puterea minus 17 secunde. Iată de ce putem să intervenim în acest proces al creației. Iată de ce absolut orice realitate este o creație a noastră 100%. Și iată de ce orice realitate poate să fie armonizată, normalizată. Absolut orice realitate, indiferent în ce stadiu ar fi. Bun, până aici întrebări, vă rog. Mai ales de la cei care acum sunt pentru prima dată în contact cu aceste învățături, vă rog. Nimeni nu are niciun fel de întrebare? S-a înțeles? Să știți că nu mușc pe nimeni. Claudia, Bună seara. Miran sunt, n-am mai participat de mult. Eu nu mai știu de al treilea aparat. Poftiți? Eu nu mai știu nimic de al treilea aparat. De primele două vorbim am imediat și participat, am despre asta. lucrat, dar de al treilea nu mai știu nimic. Poți să spui câteva cuvinte, te rog? Sigur, o să vorbim imediat și despre asta. Mulțumesc. Aici am făcut partea de introducere pentru că au fost persoane care au spus că nu au auzit niciodată nici de Grigori Grabovoi, nici de învățăturile sale, nici de aparate. Da. Bun. Deci, înțeleg că toată lumea a înțeles până în acest moment. Vom vorbi, aparatul PRK1G este ultimul despre care vom vorbi, da? Pentru că sunt 3 aparate și le vom lua în ordine cronologică, da? Spuneam, deci, că avem această posibilitate de a lucra pentru a normaliza și pentru a armoniza absolut orice situație, indiferent dacă este vorba despre noi sau despre o altă persoană. Bun, aici este un subiect larg și puternic dezbătut. De ce? Pentru că și pe bună dreptate sunt persoane care spun, dom'le, eu am învățat că peste liberul arbitru al unei persoane nu mă pot duce. Perfect. Total de acord cu dumneavoastră. Bun, și atunci cum putem să lucrăm? Am să vă spun cum. Spuneam, deci, că Grigori Grabovoi a declarat, da, a recunoscut, încă de micuț și-a recunoscut misiunea de viață. Este un suflet care are
este foarte evoluat și care are o conștiință 100% structurată. Ce-o fi asta? Ei bine, structurarea conștiinței este modalitatea prin care noi evoluăm. Deci este evoluția noastră ca și personalitate. Și acea parte a noastră de personalitate care evoluează cel mai pregnant sau pe care noi o conștientizăm cel mai tare, pentru că evoluăm de fapt din toate zonele, prin toate structurile conștiinței noastre, dar cea pe care o putem percepe cel mai bine și noi și ceilalți și cu care lucrăm pentru a crea realitatea este conștiința. Ei bine, o conștiință care este structurată este o conștiință care a putut să elimine, da, tot ce înseamnă emoții negative, tot ce înseamnă programe pe care ne-au fost introduse de către părinți, de către societate, de către școală, pe care le-am preluat din conștiința colectivă. Și acum, conștiința colectivă, desigur, este conștiința, da, suma tuturor conștiințelor ale lui Dumnezeu, în primul rând, ale oamenilor, ale animalelor, ale plantelor, ale rocilor. Tot, pentru că toate au conștiință. Fiecare, da, are conștiință, conștiința sa proprie și suma acestor conștiințe formează conștiința colectivă. În procesul de materializare, cea care va da realitatea, da, la fiecare 10 la puterea minus 17 secunde, este conștiința colectivă. Și anume, în acea conștiință colectivă, fiecare persoană, fiecare animal, fiecare plantă, da, spuneam, are modalitatea sa de gândire, are emoțiile sale, are credințele sale, are modalitatea sa de a percepe realitatea, iar percepția este o parte din conștiință. Ei bine, această conștiință colectivă spuneam că este o medie. Dacă este o medie, atunci înțelegem, ca și în democrație, cel care, da, procentul cel mai mare de credințe, de emoții, da, de imagini, de percepții, este cel care va crea realitatea, în general. Și uitați-vă puțin la realitatea zilelor noastre și veți vedea care este procentajul de emoții negative, de durere, de furie, de violență, de agresivitate care există în conștiința colectivă în general. Și atunci, până o să spuneți, ok, și ce putem să facem noi? Păi putem să facem. În primul rând, în realitatea fiecărei persoane în parte, persoana respectivă poate să creeze. Adică poate să-și creeze propria viață care să fie cât mai armonioasă cu putință. De asemenea, pentru că noi lucrăm în spiritul asigurării vieții eterne pentru toți, pentru că am spus că acesta este scopul declarat al misiunii de viață a lui Grigori Grabovoi și în consecință a tuturor învățăturilor sale, deci lucrăm la un nivel macro, adică la nivelul salvării tuturor, al macro-salvării, îi spunem noi. Deci lucrând la acest nivel, practic lucrăm pentru toți și în acești toți suntem incluși și noi. Pornisem în această explicație de la ideea că multă lume spune, domnule, eu nu pot să trec peste liberul arbitru al cuiva. Ok, de acord, dar atunci când noi lucrăm, ce vom face? Vom trimite informațiile, lumina, și vă voi povesti imediat mai departe ce este cu această lumină, da? Lumina a ceea ce noi creăm, ceea ce noi imaginăm, ceea ce noi controlăm, o vom trimite, spuneam, către conștiința colectivă, pentru că lucrăm la nivelul macro. Din această conștiință colectivă face parte și o altă persoană, cea pe care noi am dorit să o ajutăm. Acea persoană va primi, deci, informația, pentru că și-o culege din conștiința colectivă. În schimb, are posibilitatea să o accepte sau nu. Are posibilitatea să meargă
către această dezvoltare eternă sau nu. Depinde deci de persoana respectivă, dar depinde și de noi. De cât de puternic lucrăm, de cât de mult lucrăm și de cât lucrăm în acest sens al macrosalvării și nu în sensul salvării unei anumite persoane. Deci ideea este de a lucra pe o zonă mult mai mare, da? Pe o macrozonă. Atunci când lucrăm în acest fel, mesajul pe care noi îl transmitem este mult amplificat și ca atare și lumină. Ce o fi cu această lumină? Și de aici trecem către aparate. Ei bine, o descoperire a lui Grigori Grabovoi este patentul pe care s-au făcut cele 3 aparate, au fost inventate, și anume acela că gândul uman este un biosemnal luminos. Deci spuneam eu de lumină. Adică noi de câte ori creăm, de câte ori proiectăm un gând, pentru că nu e așa, asta facem tot timpul. Gândim. În momentul în care gândim, proiectăm și o imagine. Și ea este baza oricărei realități. Acea imagine pe care noi o creăm în momentul în care gândim. Cu cât gândim mai pozitiv, cu atât cantitatea de lumină pe care o degajă biosemnalul acela al gândului este mai mare. Cu cât gândul nostru este mai negativ, cu atât cantitatea de lumină este mai mică. Deci, toată lumea a auzit de trimite lumină. Despre asta este vorba. În momentul în care mărim cantitatea de lumină, pozitivăm orice tip de informație. Desigur, de acolo începem, da, să lucrăm mai departe și să facem în așa fel încât informația, gândul nostru să devină realitate. Deci spuneam că pe baza acestor informații și pe baza acestui brevet, Grigori Grabovoi a inventat primul aparat, PRK-1U. Acest aparat, eu am încercat aici să creez câteva imagini prin care să să înțelegeți, spuneam, ceea ce vreau să vă explic. Deci, acesta este aparatul, așa arată și eu îl am pe al meu, da? Dați așa cum să vi-l arăt. Hop. Da? Aparatul cu care eu lucrez tot timpul este mereu prezent lângă mine la birou. Deci spuneam, PRK-1U. Acest aparat ce face? Vedeți că conține, apropo de asta, da, vedem că este destul de simplu. Multă lume a zis, dom'le, e prea simplu așa un aparat care nu conține mare lucru. E bine, am să vă spun un lucru. Simplitatea își are și ea rostul ei și simplitatea aparatului se bazează pe cel mai minunat instrument care a fost creat vreodată, și anume corpul nostru și gândul nostru. Fiecare aparat este condus de gândul nostru, nu funcționează singur, este pus în funcțiune și condus de gândul nostru. De aici a apărut și definiția de control. În sensul, da, pentru că foarte multă lume zice, dom'le, nu-i bun așa cu controlul, trebuie să te lași, Sigur că da, dar un lucru pe care l-am învățat destul de bine și pe care încă îl învăț este acela de a controla fără a fi în control. Adică de a merge tot timpul în acest sens al binelui general, al macrosalvării, al asigurării vieții eterne pentru toți, pentru că acesta este scopul creației. Acesta este scopul cu care Dumnezeu a creat creația în general și pe noi. Și atunci nu e așa că ne lăsăm în voia lui Dumnezeu, mergând
pe acest... Vreau să răspund celor care, da, am mai primit mai multe mesaje în care oamenii îmi spuneau, domne, nu e bună asta, tu te crezi un fel de Dumnezeu, niște cum. Noi nu suntem Dumnezei, noi numai creiem alături de Creator, pentru că pentru asta am fost creați. Ăsta este scopul vieții noastre. Bun, deci spuneam, acest aparat, da, îl vedem și noi, are, deci e pur și simplu o cutie de mărime medie, da, puțin mai mare decât un receiver normal și care are două butoane și deasupra, da, vedem că sunt niște lentile. Și poate vă amintiți că am spus mai înainte că există una dintre componentele personalității umane care se comportă ca un sistem optic, adică un sistem de lentile, și anume conștiința. Ei bine, iată pentru care este motivul pentru care găsim pe suprafața aparatului aceste trei lentile. Sunt trei lentile care ce fac? Sunt cumva, dacă vreți, o prelungire a conștiinței umane. În momentul în care omul se conectează la aparat, acest aparat îl va recunoaște. De ce o să spuneți îl va recunoaște? Pentru că aparatul poate să fie setat cu coordonatele personale ale fiecărei persoane care îl utilizează. Adică, coordonatele personale, desigur, sunt nume, prenume, data nașterii. Și mai este un aspect pe care Grigori Grabovoi, prin clarviziune, îl vede, și anume gradul de viață eternă existent în acel moment în corpul fiecarei persoane. Și, desigur, prin analogie și gradul său de dezvoltare. Prin clarviziune, Grigori Grabovoi poate să seteze aparatul pe coordonatele fiecărei persoane. Și atunci, în momentul în care persoana se conectează la aparat, aparatul va recunoaște coordonatele persoanei, pentru că folosește această funcție, dacă vreți, a inteligenței artificiale, da? Funcția este de a recunoaște. Și va lucra împreună cu persoana respectivă. Ce va face mai concret? Aparatul ajută la concentrare, da? La mărirea capacității de concentrare a fiecărei persoane și ca atare, ce se va întâmpla? Mărește, structurează conștiința. De ce? Pentru că mărește gradul de luminozitate și veți vedea imediat cum, din conștiința și din gândul fiecărei persoane, și, de asemenea, mărește capacitatea de materializare, adică materializăm mult mai repede lucrând cu acest aparat. În interiorul său, acest aparat conține, desigur, pe lângă alte componente și lentile care sunt în interiorul său, conține un sistem de cristale. Un sistem de cristale care ce vor face? Aceste cristale preiau informația pe care omul o transmite aparatului în momentul în care se conectează. Aici nu se vede foarte bine, dar am să vă arăt pe aparatul meu. Da? Deci avem, spuneam, cele trei lentile, este o lentilă mai mică și două care sunt mai mari. Conectarea întotdeauna se face prin lentila cea mică. Lentila cea mică este cumva corespondentul timpului prezent. Deci în momentul în care ne-am conectat, având în minte un obiectiv, care obiectiv? Fiecare dintre noi se gândește la un anumit obiectiv, de exemplu, o stare de sănătate, mă doare capul. Da? Durerea de cap este o durere comună și care poate avea foarte multe motive. Ei bine, în momentul în care ne-am conectat la aparat, știm din start că obiectivul nostru principal este asigurarea vieții eterne pentru toți. Deci ne-am conectat la aparat și am pus, da, am trimis un biosemnal luminos care conține faptul că eu am o durere de cap.
aparatul va prelua această informație și pentru a-l pune în funcțiune ce trebuie să fac, vă spuneam că aparatul lucrează condus de noi. Vom începe să ne învârtim, să mutăm privirea de la o lentilă la cealaltă, în sensul invers a celor de ceasornic, când lucrăm pentru evenimentele prezente și viitoare, dacă deocamdată pentru acestea vorbesc, da? Dacă lucrăm pentru evenimentele din trecut, este în sensul acelor de ceasornic. Deci pentru evenimentele viitoare și prezente ne învârtim privirea, ne mutăm privirea de la o lentilă la cealaltă din ce în ce mai repede, în sensul invers a celor de ceasornic. Ei bine, în momentul în care facem acest lucru, punem aparatul în funcțiune. Adică, mai clar, ce se va întâmpla? Acel biosemnal luminos pe care eu l-am trimis este preluat, da, de toate componentele din aparat și, în principiu, există, spuneam, acel grup de cristale din interiorul aparatului care preiau gândul biosemnalului luminos. Ce se va întâmpla? În momentul în care biosemnalul luminos este recepționat de primul cristal, acesta îl preia și exact ca atunci când punem o lumină într-o oglindă, ce va face? Îi va mări gradul de luminozitate. De la primul cristal trece la al doilea cristal, pe urmă la al treilea și așa mai departe până ajunge la ultimul cristal. În momentul în care ajunge la ultimul cristal, biosemnalul meu luminos a devenit lumină pură. Da? Deci a căpătat atât de multă lumină încât este lumină pură și are cumva caracteristicile materiei vieții eterne. Spuneam eu la începutul acestei întâlniri că materia vieții eterne este lumină pură condensată. Deci în momentul în care am trecut prin toate cristalele din aparat, obiectivul nostru conține lumină pură condensată. Adică, dacă este să mergem cu înțelegerea, da, până la capăt, informația pe care eu am transmis-o și care avea mai puțină lumină, pentru că mă durea capul, da, deci era o informație mai puțin armonioasă, devine armonioasă 100%. Și ca atare, dacă este armonioasă 100%, mai pe românește, nu mă mai doare capul. Sunt vindecată, pentru că nu e numai durerea de cap care trece, se vindecă originea acestei dureri de cap. Deci în momentul în care a trecut prin toate cristalele din interiorul aparatului, informația este transmisă către exterior prin aceste orificii, da, care sunt pe marginea aparatului, le vedeți aici, da? Prin aceste orificii, această informație, această lumină 100% pură va ieși din aparat și se va distribui pe toată suprafața aparatului și cu precădere, da, se va concentra în interiorul, da, între cele trei lentile de pe suprafață. În mare, da? Bun. Deci, înțelegem că în momentul în care lucrăm cu acest aparat, am spus, da, această lumină care este 100% concentrată va fi trimisă în realitate, dar și în conștiința noastră, nu? Pentru că absolut orice informație, absolut tot ce există, există și în conștiința noastră. În momentul în care trimitem acea lumină în conștiința noastră, ea începe să lucreze, să structureze, să armonizeze, să spele, dacă vreți, da? Să dizolve tot ce înseamnă credințe negative, programe, emoții. Asta nu se întâmplă imediat și nu se întâmplă doar lucrând o singură dată. Desigur, este un efort susținut pe care fiecare dintre noi trebuie să îl ducă mai departe până în momentul în care va ajunge cu adevărat să obțină rezultate. Ce sunt rezultatele? Păi rezultatele sunt în primul rând să obțină materializarea obiectivelor pe care le dorește, cu cât lucrează mai mult, cu atât obiectivele sale se vor materializa mult mai repede, cu atât calitatea vieții sale va deveni mult mai
bună, cu atât tot ce este în jurul său se va armoniza și, desigur, va lucra nu numai pentru sine, ci va lucra pentru toți ceilalți, pentru că scopul nostru este de a lucra în scopul asigurării vieții eterne pentru toți și a salvării generale. Bun. Până aici întrebări? Eu aș vrea, vă rog, să vă întreb unde se pot testa sau nu știu cum aș putea să fac și eu o evaluare de genul acesta. Nu este o evaluare. Testarea reprezintă. Deci, în momentul în care testați, eu fac acele sesiuni, vor urma. Nu astăzi, desigur, le voi organiza în viitor, da? Deci acele sesiuni de testare ce sunt, îmi trimiteți datele dumneavoastră în sensul de nume, prenume, data nașterii pentru a putea seta aparatul. Eu le trimit către centrul din Belgrad, acolo unde Grigori Grabovoi va seta aparatul pe coordonatele dumneavoastră personale. Veți primi instrucțiuni și veți avea la dispoziție 2 zile, 48 de ore, în care să lucrați gratuit cu aparatul care a fost setat pe coordonatele dumneavoastră și veți vedea ce simțiți. După aceea, desigur, există posibilitatea ca fiecare persoană să poată să încheie un contract de sublicență care îi oferă dreptul de a utiliza aparatul. Sunt mai multe formule, da? Vom vorbi mai încolo despre toate aceste formule, da? Alte întrebări, vă rog. Mai sunt întrebări? Nu mai sunt, da? Bun. Eu nu știu, înțeleg că sunt persoane care nu pot să intre. Nu știu ce aș putea să le fac ca să poată să intre. Numai o secundă. Bun, mai departe. Deci, acesta este primul aparat. Către sfârșit, da, vom lucra cu toate 3 aparatele, ne vom conecta doar pe un singur aparat, cel pe care eu am în momentul de față conexiunea de profesor. La restul ne vom conecta la imagine și vă voi spune cum pe mai departe. Bun. Al doilea aparat este, dacă vreți, versiunea care a urmat firesc primei versiuni și care se completează între ele. Nu există, dar nu putem să spunem că nu am nevoie de cutarea de unul dintre aparate și îmi trebuie numai celălalt. Ele sunt toate, se completează, lucrează împreună. Deci, după cum vedeți, al doilea aparat este aparatul PRK1UM. Este un aparat, îl am și pe acesta aici, doar că el este, nu știu cum să fac să vi-l arăt, că este mult mai scurt firul. Iată. Da? Se vede? Da? Deci acesta este aparatul PRK1UM. Aparat care, de această dată, are ca și sistem prin care preia informația, da? Lucrează pe același principiu, da, ne concentrăm întâi pe lentila cea mică, având în minte un obiectiv. Da? Și după ce ne-am concentrat pe el, aparatul preia această informație și are în interiorul său, de data aceasta, 2 sisteme laser. Ce este laserul? Laserul este, știm cu toții, da, o lumină concentrată, hai să-i spunem așa, da? Un sistem prin care
lumina este foarte concentrată. Ei bine, înțelegem deci că în momentul în care trimitem informația, da, acel biosemnal luminos, el va fi preluat de cele două lasere, da, va concentra atât de puternic lumina și va da în același timp, da, atât de multă lumină, da, încât informația, da, obiectivul nostru va primi impulsul, da, în conștiință, impulsul luminos mult mai rapid și mai puternic. Ei bine, veți primi și aceste materiale, dar le veți vedea. Pe RK1UM spuneam, o secundă, conține, da, cele două lasere din interiorul său care preiau informații. În momentul în care informația ajunge la un nivel de luminositate foarte puternic, ea va fi trimisă în conștiința umană. Pe lângă aceasta, mai există un aspect, da, un lucru foarte important pe care îl găsim la acest aparat. După cum vedeți, da, aici există o zonă în care putem să introducem un card de memorie, exact cum găsim cardurile de memorie de la aparatele foto sau de la orice aparat, orice telefon, da? Un card de memorie pe care putem, da? În momentul în care îl introducem, da? El a fost în principiu introdus într-un calculator unde am pus pe el seriile numerice cu care vrem să lucrăm pentru anumite obiective. Ei bine, în momentul în care am introdus acest card aici, da? Seriile numerice se vor afișa pe acest ecran și mai mult de atât, da? Aparatul începe să lucreze cu acele serii numerice fără a mai fi nevoie ca noi să ne concentrăm neapărat pe ele. Deci aparatul, da? Da, să văd dacă reușesc să vă arăt. Dacă vedeți, eu aici am, da, pe ecran nu știu cât se poate vedea, se văd niște serii numerice, da? Iar aparatul meu lucrează și vedeți că există niște impulsuri. Veți vedea și când vă voi pune imagini. Eu deja am câteva serii numerice pe care le-am introdus. Seriile numerice de astăzi, de exemplu, sunt pentru a vă putea preda informația cât mai pe înțelesul fiecăruia dintre dumneavoastră și pentru ca ea să ajungă la fiecare și de acolo în conștiința fiecăruia și de acolo în conștiința colectivă. Da? Deci aceste serii numerice cu care eu astăzi am lucrat înainte de a intra în direct cu dumneavoastră sunt seriile numerice prin care să pot să vă transmit informația cât mai corect, cât mai accesibilă și pentru ca dumneavoastră să o puteți primi. Iar aparatul lucrează chiar dacă eu nu mă concentrez, da, pe acele serii numerice și nici dumneavoastră, cei care sunteți în acest moment conectați sau cei care vor vedea înregistrarea. Deci, iată, avem un element de noutate la acest aparat. Ei bine, înțelegem de aici, da, că cu ajutorul acestui aparat, deja, da, am lucrat cu PRK1U, am mărit capacitatea de concentrare și de aici trecem la pasul următor cu PRK1UM și lucrăm pentru a putea transmite și mai puternic și mai concentrat informațiile pe care dorim să le transmitem realității noastre și tuturor celor din conștiința colectivă. Bun. Deci, iată, avem al doilea aparat și, în urmă cu un an și ceva, Grigori Grabovoi a dat omenirii al treilea aparat. De data aceasta nu am imagine cu al treilea aparat, pentru că el încă este în faza de testare și nu a fost trimis, da, pentru a-l putea vedea, dar am câteva imagini pe care le-am lucrat. Sunt imagini orientative, aș vrea să țineți cont de acest lucru, da? Nu sunt neapărat imaginile cu care noi lucrăm, da, din aparat, dar sunt imagini orientative pentru ca dumneavoastră să vă puteți conecta la acest aparat. Ce este nou cu acest aparat? Am spus că
El se numește PRK1UG. De unde vine acest G? Acest G vine de la gravitație. Ei bine, în interiorul acestui aparat există două componente, poate că sunt printre dumneavoastră persoane care lucrează în această zonă de electronică. Eu nu pot să spun că sunt foarte formată în această zonă, eu vă spun doar, vă dau doar informațiile pe care eu le-am primit și pe care le-am putut găsi. Da? Deci avem o fotodiodă și un amplificator operațional. Ei bine, această fotodiodă este o componentă electronică, da, care este foarte sensibilă la lumina vizibilă și la infraroșu. Ea transformă radiația luminoasă, inclusiv biofotonii și radiațiile emise de gândire, în curent electric. Curentul generat este proporțional, desigur, cu intensitatea radiației gândurilor noastre. Da? Are timp de răspuns foarte rapid și suprafață sensibilă mare și, dacă vreți, este cumva ochiul aparatului, deoarece captează radiațiile subtile emise de gândire și de intenția noastră, desigur. Și mai avem, deci, acel amplificator. Aveți și numele aici, LM358, este un amplificator operațional dublu folosit pentru amplificarea și prelucrarea semnalelor foarte slabe. Ce va face, deci, acest amplificator? Va prelua semnalul, îl va amplifica, da? Semnalul, desigur, de la fotodiodă și va stabiliza și filtra semnalul pentru a elimina orice fel de impurități, cum ar fi, de exemplu, zgomotul. Generează un semnal de control puternic și stabil, care va fi transmis către circuitul principal al dispozitivului și el este, dacă vreți, creierul care procesează informația și o transformă în acțiune de control asupra gravitației în percepție. Bun. O să ziceți, oare ce mă interesează pe mine toate astea? Nu este neapărat un lucru care să vă intereseze, vi l-am explicat ca să înțelegeți care este noutatea acestui aparat și ca să înțelegeți că el vine practic să completeze celelalte două aparate. De ce? Pentru că noi știm, da, că, o secundă, da, gravitația este cea care este prezentă în toate evenimentele. Cu cât un eveniment este mai lung în timp sau mai amplu în volum, cu atât acțiunea gravitației este, din acel eveniment, da, este mai mare. Prin reducerea gravitației, da, prin reducerea gravitației, ce vom face? Vom diminua prezența într-un eveniment, da, prezența ei într-un eveniment, iar prin creșterea gravitației în timp se poate spori prezența. Adică, cu alte cuvinte, un eveniment negativ, da, un eveniment care este mai puțin armonios, da, conține, da, are în interiorul său, în funcție de intensitatea sa, un grad mai mare sau mai mic de gravitație. Atunci când noi lucrăm cu aparatul PRK1UG, vom diminua, da, procentul, da, gravitația din acel eveniment și în acel moment, da, ce vom face? Vom ajuta ca evenimentul să fie normalizat mult mai ușor. Adică, atunci când lucrăm, mai pe românește, da, când lucrăm cu acest aparat, vom ajunge să avem senzația că gândirea noastră este cumva mult mai fluidă, mai ușoară. Să avem senzația că putem să normalizăm, să lucrăm cu absolut orice situație. Și dacă vreți, o putem compara, pentru că foarte mulți din cei care au lucrat în sesiunile de lucru colectiv, da, când au lucrat, când s-au conectat la aceste informații, au putut să relateze că au simțit ca o stare de bucurie, ca o stare de seninătate, de ușurătate, ca atunci când suntem fericiți, ne simțim ușor, ne simțim bucuroși, ne simțim foarte bine. Ei, aceea este starea care se obține în momentul în care se lucrează cu acest aparat, da?
Și desigur, în momentul în care vom lucra cu acest aparat, putem de asemenea să facem un alt lucru, să mărim concentrația gravitațională din celulele noastre. De ce? Pentru a le ajuta să ajungă, da, să capete viață eternă. Da? Pentru că cu cât gravitația este mai prezentă în celulele noastre, cu atât viața este mai, da, merge către plus infinit, este etern. Iată, deci, foarte pe scurt, pentru că v-am spus, mi-ar trebui cumva poate câteva zile ca să pot să vorbesc despre aceste aspecte, da, câteva informații despre cele 3 aparate. Foarte important și foarte important de punctat este faptul că cele 3 aparate, eu am semnat contractul și pentru cel de-al 3-lea aparat încă nu l-am, pentru că v-am spus, el este încă în testări. Cele 3 aparate ce vor face? Sunt mici centre de eternitate. Adică în momentul în care putem să grupăm cele 3 aparate, să lucrăm cu ele sau să putem, exact cum fac eu acum, da, în momentul în care le voi avea pe toate, să pot să lucrez live cu toate persoanele interesate, vom crea ce? Vom crea un spațiu foarte puternic în care materia vieții eterne să se manifeste foarte pregnant, mult mai pregnant, în așa fel încât ea să ajungă în primul rând către toți cei care lucrează, după care, desigur, în conștiința colectivă. Acesta este scopul esențial de a ajunge, da, cât mai mult, cât mai rapid, cât mai pregnant aceste informații în conștiința colectivă. O să vă întrebați, poate, da, cei cu graba asta, că nu e așa, noi suntem mulți transilvaneni. Păi este grabă, pentru că dacă ne uităm puțin în jurul nostru și vedem care este desfășurarea evenimentelor în general, în realitatea noastră, în acest moment, da, pe pământ, vreau să spun peste tot, înțelegem că este deja urgent să putem să lucrăm nu numai pentru noi, ci pentru noi toți. Pentru că, nu e așa, noi toți suntem, ne include și pe noi ca și persoane. Vreau să știu dacă până în acest moment sunt întrebări. Vă rog să îndrăzniți, poate sunt lucruri pe care, și cu siguranță sunt lucruri pe care nu le-am spus încă până în acest moment. Da, vă rog frumos, doamna Ionela. Aș vrea să vă întreb, vă rog, care sunt efectele vizibile asupra corpului fizic, dacă sunt, Sigur în că urma lucrului cu acest dispozitiv. cu toate 3, da? Sau cu fiecare dintre ele când lucrăm și cu toate 3 la un loc. Asupra corpului fizic, care sunt efectele? Păi, în primul rând, apare starea de sănătate perfectă. În al doilea rând, se lucrează pe întinerire, pentru că este una dintre modalitățile de lucru, metodele de lucru cu aparatele, da, pe întinerire. Întinerirea este un aspect important de precizat. Întinerirea, în primul rând, înseamnă să-ți aduci corpul și fiecare celulă a corpului la cea mai bună formă a sa. Aia nu înseamnă că trebuie neapărat să arătați de 20 de ani. Este posibil, desigur, dar pentru aia este important să putem să trecem peste conștiința colectivă, adică să fim atât de puternici, atât de structurați ca și conștiință, încât să trecem de conștiința colectivă. Și aici vreau să vă dau un exemplu. De exemplu, da, eu sunt o persoană trecută de 50 de ani, în momentul în care cineva, da, se prezintă și spune am 50 de ani, păi știm cu toții că la 50 de ani mai apare câte un fir alb, mai apare câte un rid, mai apare câte un ochelar, da, mai apare câte ceva care să arate că acel corp a ajuns la acel stadiu al vieții, da? Că 50 de ani corespunde cu un anumit aspect. Dacă eu aș veni la dumneavoastră și aș arăta ca o fetișcană de 18 ani și v-aș spune că am 50 și, ați spune du-te și te plimbă, că n-ai cum să ai 50 de ani. În acel moment în care eu primesc, da, nu trebuie neapărat să se exprime prin vorbă, da, este suficient să fie gândul.
în acel moment în care eu primesc, da, acel gând, acea informație, pentru că nu e așa, orice gând, orice informație care este îndreptată, care este emisă, ajunge și la mine. Da? Noi suntem cu toții interconectați. Deci, dacă în acel moment eu nu am o conștiință foarte structurată, care să spună nu contează care este vârsta, timpul, da, liniar pe care eu l-am parcurs în acest plan, important este ceea ce vreau eu să arăt, aspectul pe care eu doresc să-l arăt. Dacă eu reușesc să ajung la acest nivel și să-l mențin, atunci voi rămâne cu un aspect de 20 de ani. Dar desigur că până acolo mai este multă apă, da, de curs. Da? Și asta nu este neapărat și un lucru care să fie esențial, pentru că spune Grigori Grabovoi, în momentul în care lucrez pentru întinerire, de exemplu, un anumit aspect poate să fie mai important pentru a ajuta o persoană să-și ducă rolul la bun sfârșit. Și vă dau din nou un exemplu care mă privește. Dacă eu, cum spuneam, aș veni în fața noastră și aș arăta ca o fetișcană de 18 ani, ați spune: ce mă înveți tu pe mine, că tu habar n-ai cu ce să mănâncă viața. Nu? Pentru că, nu-i așa, sunt credințe din conștiința colectivă. Și atunci o persoană care are un aspect mai copt, să-i spunem plastic, ar putea să predea anumite informații, să le dea mai departe, mult mai ușor. Ele să poată să ajungă în conștiința colectivă mult mai ușor. Deci, iată, vorbeam despre întinerire. Deci, da, acestea sunt aspecte pe care le vedem pe corpul fizic și nu numai, pentru că corpul fizic este cel care ia parte activă în procesul de creație. Și o să mă întrebați oare de ce? Ei bine, am să vă spun de ce. Foarte pe scurt, desigur, încă o dată, fiecare celulă a corpului nostru fizic conține, da, are propria sa conștiință. Și spuneam eu că conștiința este cea care materializează. Ei bine, fiecare celulă a corpului nostru fizic este parte din conștiința colectivă. Deci, corpul nostru fizic ia parte activă în procesul de creare și recreare a realității. Deci este un aspect esențial de ținut minte, da? Și un lucru care să ne dea încă o dată o idee despre importanța de a ne menține viața eternă în corpul fizic și de a da la o parte acele credințe cum că omul, da, trebuie să ajungă la un moment dat în care să treacă prin moarte. Ei bine, nu. Da? Mai alte întrebări, vă rog. Bună seara! Eu vreau să întreb dacă aceste teste cu acest ultim aparat mai durează mult și cine participă la aceste teste? Aceste teste sunt făcute de către Grigori Grabovoi. Nu se știe cât mai durează, nu ni se dau aceste informații. Ele vor apărea, aparatele, în momentul în care Grigori Grabovoi va putea să le stabilizeze în conștiința colectivă. Până în acel moment, noi ne putem conecta, și mulțumesc pentru întrebare, ne putem conecta la informația aparatului. Fiecare aparat, da? Așa cum avem aici, da, aparatul PRK1U, în această seară, din păcate, nu vă pot pune conexiunea pentru că nu o mai dețin, dar noi ne vom putea conecta la informația aparatului. De ce? Pentru că spuneam eu că orice creație, orice proces de creație începe cu o informație. Noi ne putem oricând conecta la informație și este la fel de valabilă, da, ca atunci când ne conectăm la obiectul fizic. Da? Deci nu pot să vă dau un răspuns la această întrebare pentru că nimeni până în momentul de față nu îl deține. Grigori Grabovoi lucrează ca orice aparat, ca orice medicament, deși acesta nu este medicament, da? Trebuie să treacă prin niște teste, trebuie să fie să se calibreze pe conștiința colectivă. Da? În momentul în care va fi calibrat, va apărea fizic, da? Și vom putea să lucrăm cu el și fizic. Alte întrebări, vă rog? Și aș mai vrea să întreb
dacă cineva nu are aceste aparate. Deci Așa, ai spus mai înainte că ne putem conecta la informație. da, Și dacă continuăm să lucrăm cu tehnicile lui, conștiința noastră continuă să se structureze. corect. Corect. Asta vreau să știu. Și legat de că ai explicat pentru cei care sunt mai noi în această cunoaștere, de conștiința colectivă. Deci noi ne referim la conștiința colectivă strict a planetei noastre, că dacă ar trebui să luăm în calcul și celelalte civilizații, am fi foarte sus, nu? Nu, conștiința colectivă din creație este conștiința colectivă. Ea conține tot. Celelalte... Da, dar există niște rase extraterestre, cum le spunem noi, care au o conștiință foarte, foarte mare. Dacă le-am pune și pe ele aici, conștiința de oamenilor și mineralelor și plantelor și animalelor de pe pământ nici n-ar mai conta. Așa m-am gândit eu. Da, nu este un lucru care să apară scris în învățăturile lui Grigori Grabovoi. Conștiința colectivă conține tot ce înseamnă conștiință din această creație. Celelalte rase sunt la fel de umanoide ca și noi. Că sunt mai evoluate, asta este altceva. Da? Dar el nu specifică acest lucru. Putem să înțelegem ce dorim noi. Eu, personal, înțeleg ca și conștiință colectivă tot ce conține, tot ce are conștiință din această creație. Da? Pentru că creația nu se referă numai la Pământ, la planeta noastră, se referă la creație în general. Fiecare poate să înțeleagă în felul său. Nu cred că este ceva greșit în acest lucru. Da? Da, mulțumesc. Și eu. Alte întrebări, vă rog. Nu mai are nimeni nicio întrebare? Să înțeleg că s-a înțeles foarte bine. Eu vă rog și nu aș vrea să monopolizez discuția, Nu e nicio problemă, da? dar mi-ar plăcea să înțeleg cum ne putem conecta la informația respectivă dacă nu ne putem conecta fizic cu aparatul. Păi, de exemplu, la informație ne putem conecta aici, vizualizând, da, văzând acest aparat. Da? Imediat vă voi pune și vom lucra, da, fizic. Vom lucra, da, pe imaginea live a unui aparat PRK1UM. Da? Această parte în care vă voi pune aparatul o veți avea doar cei care sunt în live. Cei care vor vedea înregistrarea nu vor putea vedea aparatul. Din același motiv pentru care încă nu există publică informația, da, și imaginea aparatului PRK1UG, pentru că încă se lucrează, încă trebuie făcute, da, încă cum să spun eu, încă se adaptează aparatul la conștiința colectivă, da, PRK1UM, el nu va apărea pe înregistrare, va apărea doar în live, atât cât vom lucra noi împreună. Da? Tocmai pentru ca să nu dăm posibilitatea ca să se lucreze ce nu este cazul cu acest aparat. Da? Deci chiar și astăzi am întrebat încă o dată, am cerut lămuriri. Pe înregistrare nu va apărea aparatul PRK1UM live, da? Așa cum vom lucra cu el. Deci ne conectăm la această informație. Orice poză, da? Dacă eu mă uit la poza dumneavoastră, am informația despre dumneavoastră ca și aspect. Același lucru se întâmplă cu aparatul PRK1U, iar PRK1UG este un aparat care seamănă foarte tare fizic cu celelalte două, dar care în interiorul său conține cele două, da, componente, fotodioda și amplificatorul operațional. Iar atunci ne vom conecta la aceste două componente în așa fel încât
să putem să ne ducem, să avem baza, da, aspectul exterior al unui aparat și cele două elemente care sunt elementele de noutate din cel al treilea aparat. Da? Iată, în felul ăsta ne putem conecta la informația celui de-al treilea aparat. Ați înțeles? Da, vă mulțumesc frumos. Cu drag. Alte întrebări, vă rog. Desigur, această înregistrare va fi prezentă pe canalul meu de YouTube, canalul Claudia Enea, Codurile Vieții 888. Da? Și acolo, dacă veți ajunge, dacă veți avea curiozitatea, veți vedea că sunt destul de multe videouri în care vorbesc și despre aceste aparate și despre alte informații din aceste învățături. Vă sugerez, da, să vă uitați, vă asigur că veți avea un volum destul de mare de informație cu care să intrați în contact, în așa fel încât să puteți să practicați, să înțelegeți, să lucrați. Pentru că am avut o întrebare înainte de la colega noastră Ștefania, aș vrea să aduc câteva lămuriri. Deci, este foarte important să înțelegem că aceste aparate sunt create să ne ajute, da, în primul rând să structurăm conștiința, așa cum spuneam, da, să evoluăm, să ne ridicăm, să putem să ne vindecăm și să creăm în jurul nostru o realitate armonioasă, desigur, dar ele am spus că împreună toate trei, da, sunt ca niște mici centre de eternitate, dacă vreți, microcentre de eternitate, care acționează pe o rază de 3,14 km pătrați. Deci în momentul în care avem cele trei aparate pe o rază de 3,14 km pătrați, 3,14 știm cu toții că este valoarea lui pi, da? Pe o rază, spuneam, de 3,14 km pătrați, se asigură viața eternă pentru tot ce există pe acea rază. Deci, iată de ce sunt importante. Pe lângă asta, desigur, există acele cursuri cu 25 și 28 de aparate prin care putem să lucrăm și să evoluăm, da, să boostăm evoluția noastră. Atunci când lucrăm cu acele aparate interconectate, vom da un boost evoluției noastre, care va fi una mult mai rapidă și, desigur, într-o situație în care există anumite dizarmonii, fie în corpul nostru, fie în realitatea noastră, putem să lucrăm pentru a normaliza mult mai rapid. Dar atenție, acestea nu sunt aparate medicale. Este foarte important să se înțeleagă acest lucru, ci sunt aparate prin care normalizăm prin conștiința noastră. Pe de altă parte, există textele lui Grigori Grabovoi, cele care conțin, da, această cunoaștere, această știință care a fost transpusă în texte și în lucrări scrise, da, cărți și seminarii, lucrări pe care eu le-am tradus și, desigur, o parte le-am și publicat, pentru cei care sunt mai noi este această informație, da? Deci există cărțile, aceste cărți conțin serii numerice, conțin textele integrale și conțin tehnici, cele pe care noi le extragem atunci când lucrăm. Ei bine, fiecare lucrare în sine, că este textul unui seminar, al unei cărți, această lucrare este ce? Ce face Grigori Grabovoi în momentul în care creează aceste texte? Pentru că el este o persoană, o personalitate cu o conștiință 100% structurată, preia din câmpul informațional fundamental o anumită informație pe care o transpune în sunete, pentru că prima dată, da, cel puțin când este vorba despre seminarii, le transmite prin viu-grai, da? După care această informație este transcrisă. Ce este o literă ca și o cifră? Este un simbol care conține o informație care a fost condensată și cifrată. Atunci când noi intrăm în contact cu această informație condensată și cifrată, da, a textelor lui Grabovoi, ce vom face?
Fiind vorba despre informație condensată, este lumină care a fost condensată. Această lumină condensată intră în contact cu, ghiciți ce, conștiința noastră. Și ce va face, exact ce fac și aparatele, va lucra, va lucra pur și simplu cu conștiința noastră în așa fel încât să înceapă să declanșeze procesul de structurare a conștiinței și de evoluție. Cu cât lucrăm mai mult, cu cât ne concentrăm mai mult, cu cât exersăm mai mult, da? Cu cât studiem mai mult aceste texte, cu atât conștiința noastră se va structura mai mult. Desigur, procesul acesta de structurare, am mai spus, este un proces de lungă durată, nu se întâmplă de azi pe mâine și care este direct proporțional cu gradul nostru de implicare, cu dorința noastră de a lucra, de a evolua, de a structura, de a ajunge să creăm o realitate și să ne creăm o viață așa cum ne dorim, da? Și, desigur, cu gradul nostru de credință. Ce-o fi asta? Păi, credință nu este vorba de credința în Dumnezeu neapărat, sau nu numai aceasta, ci este vorba despre a crede cu adevărat că aceste informații sunt informații care să ne ajute, sunt informații care să structureze, sunt informații care să ne ducă să ne îndeplinim obiectivele noastre. Dacă noi nu credem în ceva, da, să zicem, am dat acest exemplu de multe ori și este un exemplu cât se poate de concludent, ce înseamnă să avem credință. Păi, imaginați-vă că atunci când să spunem că doriți să cumpărați pâine, în momentul în care mergeți către magazinul de pâine, nu vă puneți niciodată întrebarea sau nu vă puneți problema că nu ați găsit pâine. Pentru că știți că nu există să nu fie pâine și dacă nu e la magazinul ăla, găsiți la un altul. Despre asta este vorba când vorbim despre credință, adică despre a ști 100% de a fi convinși că acel lucru există, că acel lucru este așa cum vi s-a transmis. În momentul în care avem această credință, lucrurile se întâmplă câteodată foarte rapid sau chiar instantaneu. Dar până ajungem acolo și până ajungem să conștientizăm acest lucru și să structurăm conștiința, există un oarecare parcurs pe care trebuie să îl facem cu toții. Fiecare în felul lui și fiecare cu drumul lui, desigur. Da? Deci este foarte important să lucrăm și cu aparatele și cu textele. Da? Și cu aparatele cu informația aparatului, dar și cu aparatul fizic sau cu aparatul prin conectare pe internet. De ce? Pentru că să ajungi de la informație la materie este un proces care câteodată nu este la îndemâna oricui. De ce? Pentru că încă nu are capacitatea să materializeze atât de repede pe cât și-ar dori. Nu că nu ar putea. Da? Bun. Alte întrebări, vă rog. Mai sunt nelămuriri? Vă rog să ne spuneți acum cât suntem în live, pentru că vom lucra imediat un mic exercițiu, da? Prin care să ne conectăm cu toții la cele 3 aparate și, desigur, la un obiectiv. Nu mai este nicio întrebare? Toată lumea a înțeles tot? Dacă este așa, am să vă rog atunci, da, să lucrăm, așa după cum am și spus. Văd că cineva a scris ceva. Ați înțeles. Bun. Ok. Deci, am să vă rog, pentru a putea lucra cu aparatele, în primul rând, așa cum spuneam, trebuie să fim foarte convinși că ceea ce lucrăm ne ajută. Nu facem lucrul ăsta. Testarea nu trebuie să fie să vedem ce se întâmplă sau să vedem dacă simt ceva, ci să fim convinși că simțim și să așteptăm să vedem rezultatele, care vor veni cu siguranță în funcție de implicarea noastră. Și acum, am să vă rog, deci, să
Vă așezați într-o poziție cât mai comodă. Vă rog să respirați adânc câte 2-3 ori și să deveniți conștienți de corpul dumneavoastră. De cele mai multe ori, noi nu suntem conștienți de fiecare părticică din corpul nostru. Și am înțeles că în procesul de creație, fiecare celulă din corpul nostru are un rol activ. Deci am să vă rog să respirați adânc de 2-3 ori, urmăriți aerul cum intră și iese din plămânii dumneavoastră și odată cu acest lucru vă îndreptați atenția către fiecare părticică din corp. Inspirați adânc și atenția dumneavoastră se îndreaptă către creștetul capului. Menținem aerul și ne concentrăm pe ceafă, pe umeri, pe brațe. Dăm aerul afară. Mergem cu concentrarea către piept, abdomen, bazin. Nu uitați să respirați din nou. Coborâm atenția către coapse, genunchi, gambe, călcâie și ajungem la unghiile de la picioare. Acum suntem conștienți de întregul corp și veți vedea că pe măsură ce trageți aer adânc și îl dați afară, simțiți ca un fel de pulsație în corp. Și aceea este energia degajată de corpul dumneavoastră. Am să vă rog să începem de acum să ne vizualizăm. Vizualizarea este un lucru extrem de important, nu numai în aceste învățături, ci în general în procesul de creație, pentru că am spus că orice creație, orice imagine, orice lucru pe care îl dorim, orice eveniment, pleacă de la un gând și de la o imagine. Deci în acest moment am să vă rog să vă vizualizați ca și cum v-ați privi în oglindă. Și am spus că simțim ca un fel de pulsație în corp. Și printr-un efort de voință, vă rog să luați toată energia din partea dreaptă a corpului, pe toată lungimea sa, o transferați către partea stângă a corpului, după care o aduceți înapoi. Faceți același lucru cu energia din partea de sus a corpului, o transferați către partea de jos și o aduceți înapoi. Și în acest fel am egalizat nivelul de energie din corpul nostru. Am să vă rog acum să ne punem obiectivele cu care vom lucra. Deci ne vom stabili un obiectiv general, principal, și acela este asigurarea vieții eterne pentru toți și salvarea globală. Și desigur, în acest moment, fiecare dintre dumneavoastră își va pune un obiectiv personal. Obiectivul meu personal este ca aceste informații să ajungă la dumneavoastră, să le puteți integra, accepta și transmite mai departe către conștiința colectivă. Și în acest moment am să vă rog să priviți către imaginea de pe ecran. Este aparatul PRK1U și
pe cameră este aparatul PRK1U Live, aparatul meu personal, care ne asistă în această seară. Vă conectați la această imagine și la toate componentele din interiorul său și mergeți cu gândul către această lentilă mică, prin care veți privi și veți transmite aparatului, chiar dacă este doar informația lui, îi veți transmite obiectivele dumneavoastră, obiectivul principal și cel personal. După care vom începe să ne mutăm privirea de la o lentilă la cealaltă, în sensul invers a celor de ceasornic, din ce în ce mai repede, pentru ca aparatul să înceapă să reacționeze. În momentul în care am reușit să ne învârtim privirea din ce în ce mai rapid, aparatul a intrat în contact cu conștiința noastră, pentru că am spus că lucrăm la nivel de informație, și el percepe gândul. Și acum suntem conștienți că există cristalele din interiorul său care preiau gândul nostru și încep să-l transmită de la un cristal la altul, în așa fel încât biosemnalul luminos pe care l-am transmis să devină din ce în ce mai puternic. Vă rog să fiți conștienți de faptul că acest aparat a preluat informația, i-a dat, i-a amplificat gradul de lumină în așa fel încât informația pe care noi am transmis-o să devină una armonioasă. Este lumină pură, pe care, în momentul în care a început să devină lumină pură, ea va fi exteriorizată prin aceste orificii și va intra în contact cu conștiința noastră. Vom continua și acum am să vă rog, pentru cei care pentru prima dată văd acest lucru, suntem pe conexiunea aparatului de control, da, aparatului cu care lucrează studenții în general, aparatul PRK1UM. În acest moment aveți în față un aparat care lucrează live și dumneavoastră vedeți o transmisie video live a aparatului. Deci în acest moment știm că în interiorul acestui aparat există cele două raze laser care preiau gândul nostru. Am lucrat deja cu informația aparatului PRK1U și pentru a ne conecta la aparatul PRK1UM vom interacționa întâi cu lentila cea mică, introducem, da, lăsăm gândul nostru să intre în interiorul aparatului, va intra în contact direct cu cele două
raze laser și suntem conștienți, devenim conștienți de faptul că gândul nostru, care deja a fost pozitivat în lucru cu aparatul PRK1U, da? Pentru că a intrat după aceea în contact cu conștiința noastră, este preluat de către aparatul PRK1UE și condensat rapid de cele două raze laser. În momentul în care se condensează rapid, am să vă rog să mutați privirea de la o lentilă la cealaltă în sensul invers a celor de ceasornic, din ce în ce mai rapid, și să vă imaginați că conștiința dumneavoastră intră în contact cu cele două raze luminoase laser, care sunt lumină pură concentrată și condensată și care vor acționa în așa fel încât obiectivul nostru să fie rapid materializat. Vă las 2 minute să lucrați. În acest fel, concentrați-vă, vă rog, pe cele 3 lentile și pe cele 2 raze luminoase, da, undeva în această zonă sunt în interior, cele 2 lasere, devenind din ce în ce mai conștienți de procesul de materializare al obiectivelor dumneavoastră. În același timp, vă rog să fiți atenți la ceea ce simțiți în interiorul corpului. Vă las 2 minute să lucrați singurei. Vă rog să deveniți conștienți de tot ceea ce simțiți în interiorul corpului dumneavoastră. Orice senzație pe care o simțiți este importantă și este important să o rețineți, fiind în același timp conștienți că procesul de materializare al obiectivului dumneavoastră este în curs. Acest proces de materializare este mult accelerat de faptul că lucrați cu aparatele. Desigur, va trebui după aceea să lucrați în continuare, nu ne uitând că aparatul amplifică puterea dumneavoastră de concentrare, dar că dumneavoastră aveți în continuare, da? Rămâneți cu această putere de concentrare.
și puteți să lucrați cu ea și, desigur, cu înregistrarea când o veți avea. Respirați adânc de 2-3 ori. Și acum, având această bază a aparatului PRK1UM, știm că vom lucra cu aparatul, cu informația aparatului PRK1UG. Și în momentul în care, da, deci ne-am uitat, am captat informația aparatului în sine și știm că PRK1UG conține cele două elemente de noutate, și anume fotodioda BPW34, așa se numește, și amplificatorul operațional LM358. Vă rog să vă imaginați că ele există undeva în interiorul aparatului. Nu trebuie neapărat să le vedeți pe cele din imagine, ci doar să le percepeți, să vă imaginați și să fiți convinși că ceea ce percepeți este adevărat. Toată informația există deja în conștiința noastră. E bine, acum sunteți în contact cu fotodioda. Această fotodiodă care va prelua acest biosemnal luminos pe care dumneavoastră deja l-ați lucrat cu primele două aparate și îl va transforma radiația luminoasă a gândului dumneavoastră în curent electric. Vă rog acum să intrați în contact informațional cu amplificatorul operațional. Acest amplificator va prelua semnalul pe care dumneavoastră l-ați transmis și a fost transformat în electricitate și îl va amplifica. Va stabiliza și va filtra acest semnal pentru a scoate tot ce nu este la normă din el și va genera un semnal de control puternic și stabil. Acest semnal va fi transmis către aparat iar aparatul va începe să reducă gravitația din evenimentul sau din obiectivul nostru. Gândiți-vă acum, de exemplu, voi lua obiectivul principal, acela de asigurare a vieții eterne pentru toți. Și vom, în primul rând, vom diminua gravitația pentru a dizolva orice credințe, orice aspecte care sunt legate de această viață eternă în corpul fizic, va diminua orice aspecte care sunt legate de boală, de agresivitate, de violență, de tot ce poate să amenințe viața. Și în același timp
va crește procentul gravitațional din celule, în așa fel încât să le ajute să ajungă să manifeste viață eternă. Vă rog acum să vă gândiți la obiectivul dumneavoastră și să percepeți cum nivelul de gravitație este mult diminuat, în așa fel încât obiectivul dumneavoastră să se împlinească rapid sau partea dizarmonioasă a unei situații să fie eliminată complet și rapid. Fiți atenți, vă rog foarte mult, la ceea ce simțiți în corpul fizic. Ceea ce dumneavoastră simțiți este barometrul lucrului dumneavoastră, al controlului, așa cum îi spunem noi. Respirați adânc de 2-3 ori și vă rog să vizualizați cu adevărat obiectivul dumneavoastră gata împlinit. Puteți să vizualizați o lume în care fiecare persoană este conștientă de importanța sa, este conștientă de rolul pe care Dumnezeu i l-a dat în momentul în care a fost creată. Este conștientă de puterea sa. Fiecare persoană este capabilă să manifeste armonie, bucurie, fericire pentru sine și pentru toți ceilalți. Vă puteți imagina o asemenea lume? Vizualizați cum fiecare persoană este capabilă să trăiască viața eternă în corpul fizic. Există o întrebare care este pusă tot timpul când vorbim de acest lucru și am perceput-o și în grupul din această seară. Cum adică să trăiască viață eternă? Păi nu mai avem loc pe pământ. Credeți-mă că avem loc. Pământul face parte din creație, iar creația este produsul nostru și al divinității. Atunci când oamenii cu toții creează, vor crea o planetă pe care să avem cu toții loc și care să asigure cu adevărat tot ce este nevoie pentru noi toți. Deci nu vă faceți griji, va fi loc pentru toți. Vă rog să vă imaginați o creație, o lume în care să existe armonie peste tot, o lume în care să nu mai existe niciun fel de manifestare agresivă, în care să nu mai existe niciun fel de amenințare la adresa vieții.
Sunteți în contact direct cu cele două componente ale aparatului PRK1UG, fotodioda și amplificatorul. Simțiți cum aceste informații sunt amplificate la infinit. Și în același timp sunteți în contact cu aparatul PRK1U, cu aparatul PRK1UM. Și când mă refer la aparat, mă refer la toate aparatele care există în acest moment. Nu doar la cele pe care le-ați văzut pe ecran. Simțiți cum conectarea cu aceste aparate și cu toți ceilalți este din ce în ce mai puternică. Și acum, vă rog să vă îndreptați atenția spre interiorul dumneavoastră. Cum vă simțiți? Ce simțiți? Care este starea? Cum vizualizați obiectivul dumneavoastră? Respirăm adânc de 2-3 ori. Păstrăm, ne punem ca și obiectiv să păstrăm aceste senzații în memoria celulară. Și în momentul în care simțiți că este suficient, putem să ieșim din acest exercițiu. Văd că scrie cineva că se aude foarte slab. S-a auzit slab? Un pic. Da? Da. Sunt persoane care spun că se aude perfect. Alții, oricum, sper că toată lumea a putut să mă urmărească. Bun, aș vrea mult să vă rog să spuneți prin viu grai sau să scrieți cum vi s-a părut lucrul cu cele 3 aparate, cum vi s-a părut conectarea cu informația lor, cum a fost atunci când ați lucrat cu fiecare în parte și cu toate, da, la un loc, cum ați simțit în corpul dumneavoastră. Sunt absolut convinsă că puteți să descrieți. Nimeni? Haideți, nu cred. A fost puternic? V-ați reușit să vă concentrați? Doamna Simona spune, am reușit. Scuze. Bună seara! Da, vă rog. Ultimul aparat mi-a indus o stare specială, a fost foarte, foarte puternic. Am simțit acea expandare spre infinit. Și în ce privește lucrul cu cele 2 aparate, am simțit stare de liniște, de încredere, de siguranță și certitudine. Perfect. Mulțumesc, Claudia. Și eu mulțumesc. Doamna Ionela, văd că ați ridicat mâna? Da, așa cum spuneam încă de la început, este prima dată când intru în contact cu această informație.
Și ce pot să vă spun că am avut ca obiectiv ceva concret legat de un simptom pe corpul fizic, dorind să văd cum se întâmplă și ce o să simt legat de lucrul acesta. La nivelul corpului am simțit la fel să zic, un soi de energie amplificată, ce mă învăluia ca și cum aș fi fost în interiorul ei și această energie avea o mișcare tot așa în sensul invers a celor de ceasornic. Acum nu știu dacă este corect ce am perceput, dar așa am simțit eu. Da? Sigur că da. Simptomul meu este în zona bazinului și acolo am simțit cel mai puternic, dar la un moment dat genunchii au fost cei care au fost foarte, foarte activați, să zic așa, și această mișcare continuă în sensul invers a celor de ceasornic și ca și cum să zic așa, corpul meu sau cumva aura mea se mărea, nu știu, devenea mai mare. Cam așa aș putea eu să explic că am simțit lucrul din această seară. Frumos, mulțumim. Cum este cu simptomul? Nu știu, o să văd deocamdată, nu-mi dau seama, trebuie să merg să văd dacă mai simt durerea aceea în zona bazinului și a articulației coxofemurale. Bun, perfect. Simt un punct dureros pe zona bazinului în momentul acesta, dar va trebui să văd după aceea cum o să simt în următoarele. Oricum, sigur că da, trebuie să mai lucrați, adică, da, este net, se schimbă ceva, are loc o schimbare. Important este ca dumneavoastră să înțelegeți că lucrurile am văzut, da, pe parcursul a tot ceea ce am vorbit până acum, că de la informație până la materializare există un întreg proces și atunci este important să înțelegem că este nevoie să lucrăm ca să putem să obținem și mai ales să stabilizăm anumite rezultate. Pentru că este posibil să fie obținut o oarecare ameliorare sau oarecare rezultate, dar simțit este clar că a simțit ceva pe corpul fizic, dar ca ele să fie stabilizate în conștiința dumneavoastră, trebuie să mai lucrați, da? Să continuați să lucrați cu aceste informații, cu gândirea dumneavoastră, să vizualizați tot timpul cum sunteți sănătoasă. Este important să continuați acest proces. Am vrut să vă spun, nu știu dacă ați observat că am zâmbit când ați spus de genunchi, că zona genunchilor a fost foarte activată. Este foarte frumos și foarte adevărat ce ați spus dumneavoastră. De ce? Pentru că în momentul în care lucrăm cu aceste aparate, lucrăm cu evenimentele din viitorul nostru până la plus infinit, până în infinit. Ei bine, dacă vă imaginați, îmi pare rău că acum nu am imaginea, dar să spunem, da? Deci corpul nostru fizic când stă drept, da, este așa. În momentul în care corpul nostru stă drept, da, este în prezent. Prima parte a corpului nostru care ia contact cu viitorul, care este? Piciorul? Genunchii. Genunchiul, pentru că îndoiți piciorul ca să pășiți, da? Deci prima parte din corpul nostru care este din această postură de drept este genunchiul. El este cel care ia contact primul cu viitorul. De asta au fost activați genunchii foarte puternic pentru că au luat legătura, da, imaginați-vă și toată lumea să-și imagineze, da, ca și cum ar fi o cale, un drum lung care se deschide în fața noastră până nu-l mai vedem, da, o stradă foarte lungă. Pe fiecare parte a străzii, da, la modul desigur figurat, există evenimentele din viața noastră. În momentul în care noi lucrăm în acest fel cu aparatele, normalizăm și armonizăm nu numai prezentul, ci tot viitorul nostru. Și atunci, genunchii dumneavoastră s-au activat pentru că ați intrat în contact cu tot acest viitor, cu aceste evenimente din viitorul infinit, pentru că viața noastră a fost creată să dureze infinit, da? Să meargă până la infinit.
Frumos, mulțumim mult! Uh, Mulțumesc. Și eu mulțumesc. Mai avem aici câteva comentarii. Nicol, să știți că în această seară avem persoane care nu sunt vorbitori de limba română și care au venit în mai multe live-uri ale mele sau în cursuri chiar ale centrului nostru educațional pentru cei care sunt mai la început, da, sau care acum iau contact. Trebuie să știți că există Centrul Educațional Eternity 888 România, după învățăturile lui Grigori Grabovoi, care organizează cursuri academice, da? Cursuri de 9 luni în care lucrăm cu aceste informații și, de asemenea, webinarii internaționale. Lucrez în colaborare cu profesor Marina Moroschina, cea care a fost și este unul dintre profesorii care au fost alături lui Grigori Grabovoi încă de la bun început. Trebuie să știți că Marina Moroschina, mama Marinei Moroschina, este cea care l-a descoperit și l-a lansat pe Grigori Grabovoi. Este o întreagă poveste, dacă vă veți uita pe internet, am povestit de mai multe ori aceste aspecte. Da? Există, spuneam, colegi care sunt vorbitori de limba franceză, spaniolă, chiar italiană, care au intrat în această seară și care au putut să se conecteze la informația pe care eu o transmit prin viu grai, pentru că în momentul în care ne antrenăm conștiința, putem să înțelegem absolut orice informație, chiar dacă nu vorbim limba respectivă. Și avem aici un exemplu, colega noastră Nicol, mersi beaucoup Nicol, care a intrat în această seară și care mi-a scris: frumoasă concentrare, Claudia, am simțit multă bucurie și căldură în corpul meu. Merci. Merci beaucoup à tous, pentru că sunt mai multe persoane vorbitoare de limba franceză, spuneam, care au intrat. Da? Pe lângă asta, văd că mai am câteva comentarii. Doamna Mioara, mulțumesc cu recunoștință și iubire pentru informație și sesiune. Am o stare de somnolență, chiar am ațipit de câteva ori, s-a lucrat la nivelul abdomenului. Perfect, mulțumesc, pentru că spuneam, da, am explicat de mai multe ori ce este cu această stare de somnolență sau cu ațipitul. În momentul în care conștiința intră în contact cu o cantitate mai mare de lumină, da? Există ca un fel de sistem de protecție. Toată lumea cunoaște, da, sistemul de protecție al aparatelor electronice. Ca să nu se supraîncălzească, sunt scoase din funcțiune. Cam același lucru se întâmplă cu conștiința noastră. Când este o cantitate mare de lumină care intră în contact cu conștiința noastră, ce se întâmplă? Apare această somnolență sau chiar ațipitul, da? Adormim. Dar acest lucru se întâmplă de ce? Pentru că există o parte din conștiința noastră care este percepția, da? Și care este partea din conștiință care conștientizează, da? Sau care intră în contact conștient cu informația. Ei bine, acea parte din conștiință este pusă în stare de veche. Da? De ce? Pentru a putea lăsa lumina, pentru a da la o parte rezistența din conștiință, anumite blocaje care blochează lumina să intre, da? În timpul în care dumneavoastră ați ațipit, da? Această lumină a lucrat în conștiință, nu ați pierdut absolut nimic, ea a lucrat, da? Doar că nu ați mai fost în starea de trezie, n-ați fost trează ca să puteți să percepeți. Le veți percepe din atunci când veți lucra cu informațiile după înregistrare. Mulțumesc! Doamna Ileana, pulsații puternice în tot corpul, iar cu ultimul aparat o bucurie puternică. Doamna Ștefania, am simțit sinergia dintre intern și extern. Celula lui Dumnezeu din corpul nostru acționa ca un portal care conectează lumea noastră interioară, corporală, cu lumea exterioară. Mulțumim și noi! Doamna Liliana, după o scurte frisoane în spate la început, am simțit o nouă energie în corp și o stare de relaxare, de calm și siguranță și bucurie. Mulțumesc, mulțumim și noi. Colega noastră, doamna Mariana Pitar, care spune că nu a putut să stea trează
pe toată perioada, nu este nicio problemă, vei reuși, Mariana, să te uiți după aceea. Da? Bun. Și eu vă mulțumesc tare mult. Acum, în încheiere, aș vrea să vă spun, revenind la întrebarea colegii noastre, doamna Ionela, care întreba cum putem să intrăm, cum putem să facem testările și cum putem să intrăm, da, să lucrăm, să avem acces la aparate pe o perioadă mai lungă. Trebuie să vă spun că există, desigur, multe formule. Pentru început vă voi vorbi de partea aceasta cu aparatul PRK1U, pentru că, mai ales pentru cei care sunt acum la început, este important să plecăm, da, de la bază. Deci aparatul PRK1U și celelalte două aparate pot fi nu achiziționate în sensul comercial cunoscut, ci putem să avem acces la ele prin intermediul unui contract de sublicență. Înțelegeți desigur că această informație este una extraordinară și atunci când lucrăm cu aparatele, nu lucrăm cu aparatul, doar cu aparatul în sine, ci lucrăm cu toată informația și avem acces la tot ceea ce înseamnă biblioteca lui Grigori Grabovoi, care conține toate seminariile pe care el le-a scris și cărțile. Da? Există o bibliotecă online. Ei bine, există mai multe variante de contracte, da, prin care ni se încredințează, da, posibilitatea de a lucra cu aparatul. Fie putem să lucrăm cu aparatul fizic, așa cum v-am arătat că îl am și eu, da, cu aparatul fizic, da, sau cu conexiunea online, așa cum ați văzut la aparatul PRK1UM, există și pentru PRK1U. Pentru acest lucru există mai multe variante. Deci, varianta online este prin intermediul unui contract un contract de sublicență pe o perioadă de 4 ani de zile, în care vom avea acces din 24 la distanță la 3 dispozitive care sunt pe această conexiune. Avem acces la bibliotecă, am spus, la biblioteca lui Grigori Grabovoi și, desigur, se primesc și materiale selectate pe un stick USB, iar această conexiune, deci acest contract, este în valoare de 1212 euro. Pentru 4 ani de zile, spuneam, și există varianta aparatului fizic, da, așa cum îl vedeți la mine. Există aparatul fizic care este simplu sau cu diamante. Da, cum vedeți și aici, pe această imagine, există o plăcuță care conține 2 diamante, de altfel este și la mine, da? Deci există aparatul cu și fără diamante. Cel care este fără diamante are o valoare de 9.700 de euro, cel cu diamante, pardon, este de 10.700 de euro. Există și aici 2 posibilități. Posibilitatea de a semna contractul pe o singură persoană, în nume propriu, sau de a fi 8 persoane care se asociază, până la 8 persoane care se asociază pe același contract și care vor avea o cotă parte, da, de plată. Dacă facem o socoteală simplă pentru aparatul fără diamante, da, cel în valoare de 9.700 de euro, dacă se asociază 8 persoane, valoarea va fi de 1.212 euro. Ei bine, acest aparat, după aceea, desigur, da, va putea să fie dat de la o persoană la alta, da, îl va avea fiecare în posesie pentru o anumită perioadă, iar între timp ceilalți vor putea să aibă conexiunea pe internet. Da? Vor putea să se conecteze la aparat pe internet, asta pentru o perioadă de 4 ani de zile. Iată, deci acestea sunt variantele. Pentru cei care doresc, voi face, așa cum am spus, pentru cei care nu au mai făcut până acum, pentru că Grigori Grabovoi dă posibilitatea testării aparatului timp de 48 de ore.
o singură dată, da, o dată în viață pentru cei care doresc să lucreze cu aparatul, așa cum am spus, setat pe coordonatele proprii, timp de 48 de ore. După care, desigur, veți avea posibilitatea să încheiați contracte de sublicență în cazul în care doriți să lucrați pe mai departe cu aceste aparate, așa cum sunt deja destul de multe persoane din România care au încheiat aceste contracte de sublicență. Iată, aș vrea să vă întreb dacă sunt întrebări înainte de a încheia această sesiune. Dacă mai sunt și alte întrebări. Nimeni nu mai are nicio întrebare? Oricum, în cazul în care sunt întrebări, am să vă rog să le puneți, fie, da, veți primi, voi pune peste tot și pe mail, voi trimite și pe grupuri, va fi linkul cu înregistrarea. Îmi puteți trimite mesajele dumneavoastră, fie pe Facebook, fie să puneți, da, în comentariile înregistrării, da, în comentariile de pe YouTube, întrebările dumneavoastră și eu voi răspunde cu plăcere. Eu vă mulțumesc tare mult pentru această seară. Voi reveni cu informații despre alte viitoare întâlniri în care vom vorbi de aceste aparate, în care vom lucra cu alte tehnici cu aparatele, în care voi răspunde la întrebări în cazul în care există dorința de a face o sesiune de întrebări live, da, în care să lucrăm și în care să dau răspunsuri live. Și, desigur, cu sesiune de testare gratuită pentru cei care încă nu au făcut-o. Vă mulțumesc încă o dată, cum spuneam, vă doresc un weekend plăcut în continuare și ne vedem cu drag în următoarele întâlniri. La revedere, o seară bună tuturor! Mulțumim mult, vă îmbrățișăm. La revedere, mulțumesc și eu! Și proiectul domnului Grabovoi să aibă succes global, universal. Este interesul pentru toți, nu numai pentru noi sau nu numai pentru dânsul, pentru noi toți. Să fie! Mulțumim frumos, o seară bună, la revedere!